Fantoma unchiului, 2020, Amărăștii de Jos, Dolj, în iarna anului 2020, pe 2 ianuarie, a murit fratele mamei mele, făcând un infarct miocardic în somn. Mai târziu, cam la aproximativ 6 săptămâni, într-o dimineață de februarie, s-a întâmplat un caz paranormal pe care nu vreau să-l mai trăiesc vreodată. Pe atunci aveam 16 ani, copil încă, și nu știam multe despre fantome sau demoni până când chiar mi s-a întâmplat. Mă trezisem cam la 3 dimineața ca să beau apă. În cameră dormeam cu sora mea, se auzea o respirație mai puternică, venind din camera de lângă mine, dar nu am băgat de seamă. M-am pus înapoi la culcare, însă deja se auzea mai tare. Am zis că este doar în capul meu și că nu e nimic real. Apoi au început să se audă pași. Deja începusem să tremur de frică. Nu puteam să vorbesc și nici să mă mișc, doar tremuram. Brusc, dintr-o dată, s-a aprins becul din camera de lângă mine. Ușa dintre camere avea și geam, așa că am putut întoarce puțin capul ca să văd ce se întâmplă. În clipa aceea am simțit că mor. Doar la gândul morții mă gândeam. Am văzut o siluetă neagră care semăna foarte mult cu fratele mamei mele. Am încremenit de spaimă. Se auzeau pași, se auzea cum așeza farfuriile pe masă, cum respira. Nu puteam să strig nici măcar la sora mea, pentru că nu puteam vorbi. Au început să se audă și ochiurile de la plita sobei. Se auzea cum le punea. Începusem să plâng de frică. După ce zgomotul plitei a dispărut, s-au auzit pașii venind spre ușă. A stins becul, iar în clipa aceea m-a privit prin geamul ușii. Respirația lui se auzea foarte tare. Am zis că mor. Nu știu nici acum cum am reușit să dau televizorului un picior, iar când s-a aprins, totul a dispărut. Până dimineața nu am mai avut curaj să adorm nici măcar un minut. Am așteptat să se facă ziua. Trebuia să plec la liceu, iar tata la muncă. Am auzit ușa de afară când a ieșit tata și în clipa aceea am ieșit și eu glonț din cameră, palid la față și speriat foarte rău. Când m-am întors de la liceu, i-am povestit mamei tot ce s-a întâmplat în noaptea aceea. A luat tămâie și aghiasmă și a stropit camera peste tot, chemând și un preot ca să facă o citanie în casă. De atunci totul a dispărut. L-am visat în noaptea următoare și mi-a spus în vis că nu trebuia să îl gonesc. De atunci și până în prezent nu am mai avut astfel de incidente neplăcute și sper să nu mai trec vreodată prin așa ceva.